Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce delicatesă de mezel natural de casă vă tentez astăzi. Ceafă de porc marinată în vin roșu, în stil italian asta, cu usturoi și cimbru. Un mezel crud uscat, afumat la rece, da? Care se păstrează apoi în cămară, atârnat, uite așa, de aia legată, pentru a se zvânta, a se usca un pic și pentru a se consuma feliată subțirei. Pe asta am început-o la capăt, dar am și legat-o înapoi, pentru că vreau să o păstrez în continuare la uscat. Dar am tăiat câteva feliuțe, acum nu se taie foarte frumos, nefiind încă foarte fermă. Uite aici cât e de faină carnea și de rozalie la mijloc. Da? Da. Haideți să vedem cum se face această delicatesă, pe care o puteți păstra fie în cămară, fie la congelator, în funcție de posibilități. La treabă! Ingredientele pentru ceafa afumată, marinată în vin roșu cu usturoi. În primul rând avem aici două bucăți de ceafă întreagă. Asta are cam 3 kg și 100, asta are 2 kg 700. Noi pe site avem rețeta pentru o bucată de 3 kg. Acum fac dublu. Avem prieteni care doresc și ei să guste din preparatele noastre și așa că o să dublez ingredientele față de site. Deci am cam 6 kg de ceafă proaspătă, faină. Uite aici. În prima fază o să o marinăm cu vin roșu, dar o să vă zic de ce avem nevoie. De circa 600 de ml de vin roșu sec. Eu aici am o fetească, puteți folosi și o cadarcă de mini și uite cum suntem noi la Arad, un cabernet sau așa mai departe, un vin roșu sec. Pe urmă, o să avem nevoie, bineînțeles, de condimente. Asta e o rețetă creată de mine, care a avut un succes fantastic. Și așa m-am gândit eu să o fac. Se pun așa: piper negru, 4 lingurițe de bobe de piper negru. La fel, 4 lingurițe de bobe de piper verde. 4 lingurițe de bobe de piper alb. Acum vine o chestie foarte faină, bobe de ienupăr. Din ienupăr se face ginul. În germană le zice Wacholderbeeren și cred că în engleză, cred că e juniper, dacă nu mă înșel, că ăsta e ienupărul. Are o aromă ca de brad, de cetină. Na, din ăsta 2 lingurițe cu vârf pun. Pe urmă, suntem la Arad, chimen, 8 lingurițe de semințe de chimen, a nu se confunda cu chimion. Ăsta e chimen, chimin, ăla ardelenesc, cu care ne facem și supă și punem la fripturi, deci nu chimionul care e oriental. 8 lingurițe. În trecut am făcut rețeta asta și cu asmățui, hasmatsuki, chervil îi zice, sau kerbel în germană. Acum n-am mai avut și vă spun că eu puteți înlocui foarte bine cu cimbru, cimbru uscat. Am aici 4 lingurițe de cimbru uscat de grădină, foarte fain și aromat și combinația merge foarte bine cu vinul roșu, deci de data asta folosim cimbru. Pe urmă, nelipsita paprika dulce, boiaua dulce de dorobanți pe care o avem noi în județul Arad, sunt 8 lingurițe bune, da? Deci 8 lingurițe, da? Asta e linguriță de paprika, uite ce culoare faină are și nu vă pot descrie cum miroase. Ce ne mai trebuie? Sare. Pe site rețeta era dată în lingurițe, vă spun că am cântărit. La cantitatea asta, la aproape 6 kg de carne, trebuie 270 de grame de sare grunjoasă din aia ca de murături. Și 200 de grame de usturoi. Curățat, cântărit curățat. Da, acum, pentru că cefele sunt destul de mari, prefer să le tai în două pe lung. Să fie două bucăți de carne cu grosimi asemănătoare. Da? Uite așa le fac. Știi, și altfel, bineînțeles că o să le legăm și o să aibă formă frumoasă. Și altfel se vor marina așa. La fel și cu asta. Uite ce fain e. Și acum am pus bucățile într-o tavă, poate fi și o cutie de plastic, dar momentan lucrăm cu tava, că trebuie să le și condimentăm. Și cel puțin 2 ore le ținem la temperatura camerei, stropite cu vinul roșu. 600 de ml, sticla asta e de cât avem mai 75, deci un pic ne rămâne vorba aia de gustat. Așa că turnăm aproape toată sticla de vin
pe ele și pe urmă o să le și întoarcem ca să fie bine cuprinse de vin. Na, mai pot să pun încă un pic și ne oprim după aia. Așa, mai avem atâta în sticlă. Acum un pic le întorc așa. Că vreau să stea și unele lângă altele, nu le pun în nu știu ce vas foarte mare, că pe urmă nivelul vinului e prea mic pe lângă, așa că vreau eu să stea îngrămădite. Deci aici să ajungă vinul. Ca să nu fie muște, dar nu-i cazul că iarnă, le putem acoperi cu un tifon și le lăsăm așa 2 ore și le mai tot întoarcem. Până atunci pregătim restul de condimente. Asta e o râșniță ca pe vremuri pentru cafea, în care o să pun la măcinat condimentele. Uite, chimenul, paprika nu trebuie măcinată, bobe de piper, ienupăr, piperul verde, piperul alb. Da? Și nici cimbru nu trebuie măcinat, dar putem dacă vrem, dar e fain așa. Și acum o să facem pudră din ele. Da? Pudră. Dacă vrem mai mărunt, mai putem încă și mai mărunt. Vai, ce arome faine! Și acum punem într-un castron. Și dacă vrem mai măcinăm, putem pune pe jumate, da? Mie mi-e ok așa cum e. Bun cimbru. Paprika. Și ne ocupăm de usturoi, cu altă sculă de procesat. Facem usturoiul. Acum în mixul ăsta de condimente cu paprika pun cam jumătate din sare. Mai păstrez niște sare și la usturoi, că o să vedeți că ajută mecanic la zdrobirea lui. Nu chiar jumate, mai uite așa, un sfert las la usturoi și restul pun aici, așa amestec bine cu lingurița. Să am din toate peste tot, și sare și semințe de ienupăr, chimen, piperul ăla fain și așa mai departe. Este un mix foarte fain de condimente creat de noi. Asta e de mine făcut așa, după mintea mea. Că o să vedeți, facem și alte mezeluri alea tradiționale, ardelenești, care sunt rețete de familie din familia lui Diana, cu avut bunic măcelar. Hente și zice la Aracele, altfel un pic. Na. Și acum, într-un roboțel din asta, nebunim dacă dăm prin pres atâta usturoi. Punem aici usturoiul, 100 de grame cu restul de sare. Și ca să fie treaba și mai bună și tot nu a rămas vin, putem pune și restul ăla de 150 de ml de vin, uite aici. Și tragem o pastă de usturoi, un mușdei perfect și am folosit toată sticla, că e multă carne. Asta e un pic diferit față de site rețeta, adică tehnica, da, vă asigur că e foarte bine așa. Da? Ați mai văzut mușdei roz? Chestia asta pot să o fac rețetă separată, să știți. Mușdei cu vin roșu. Hai să vedem cum e. Super, vai ce gust bun are. Foarte fain. Acum luăm o cutie cu capac în care vor sta. Le scurg un pic de vin. Le condimentăm și urmă le punem și pe ele aici, că ele în vin o să stea 5 zile la marinat. Scurgem cât de bine putem. Și acum trecem la condimentare și frecare cu usturoi. Acum ce am aici, trebuie să pun acolo. Cum? Jumate pe o parte, frecăm bine, jumate pe cealaltă parte și tot întoarcem să fie condimente din belșug pe toate părțile. Uite așa și întoarcem și punem și aici. Tot trebuie să punem ce aici în castron pe fiecare. Și așa. Punem și aici. Mă luăm pe asta altă. Unde n-are? Aici. Și
ce arome o să fie o nebunie. Dar trebuie să avem răbdare 5 zile. Să le lăsăm la marinat. Uite, asta n-are deloc aici. Hai să-i punem. Și la capete să nu uităm. Fie bine, bine cuprinse. Și ultima, la fel, uite. Nu are aproape nimic aici. Le punem și mai luăm de pe celelalte. Și le tot tăvălim bine de tot, să avem peste tot condimente. Și tot ce în tavă punem peste ele. Le punem unde noi. Aici. Usturoiul punem direct în container. Și acum de aici mutăm totul în cutia în care o să stea ele. Noi în garaj le ținem astea, că e rece. Uite așa, să le punem cap la codă ca să încapă bine. Teta că, cum zic francezii. Tot ce e aici bine pus, nimic nu se pierde. Și acum că tot îți murdară pe mâini, pun și usturoiul pe tot. Și o să le întoarcem bine de tot, să fie bine, bine, bine de tot cuprinse de usturoi. De pasta asta fantastic de aromată. Asta așa se face cu mâna, că n-ai cum altfel. De așa, și pe dedesubt. Și aici o pastă ultra aromată, cu condimente, cu usturoi și vinul roșu. Și în astea 5 zile de marinare, în fiecare zi deschidem cutia și întoarcem, uite așa, de pe o parte pe alta cărnurile. În fiecare zi le tot întoarcem, ca să fie bine cuprinse pe toate părțile de tot, nu să stea una numai în vin și să nu fie prins usturoi. Uite, asta o să facem. Mângâiem. Temperatură 4-6 grade. Deci clar, iarna facem asta, nu vara. Vara nu face nimeni mezeluri care îți dravă la cap. Că astea se fac când afară e frig. Că să le poți ține la marinat. Uite ce nebunie. Cu usturoi, cu chimen, cu cimbru, cu vin roșu. Na, în fiecare zi le întoarcem și peste 5 zile vă arăt ce facem mai departe. 5 zile. Na, astea sunt cefele de porc tăiate pe lung, marinate în vin roșu, cu usturoi și cimbru. Și asta a câta zi deja de întors? Una, a doua. Da, de asta nu le punem condimente suplimentar ca la celelalte cărnuri. No, dă-i Diana, întoarce-le. Asta numai efectiv le întoarcem de pe față pe alta. Fai, ce arome faines. Vinul ăsta le maturează și le marinează fenomenal. Așa. Și următoarea. Și în fiecare zi timp de 6 zile. Deci de când le-am pus, încă 6 zile. Le tot întoarcem și le mutroșim acolo prin zeamă și condimente. Și iar la rece cu ele. Punem capacul și înapoi la garaj, cămară rece, unde le țineți. Până în 5-6 grade să fie temperatura. Să vedem ce face ceafa marinată în vin roșu cu usturoi și cimbru. No. Asta e a 6-a zi. Diana în fiecare zi le-a luat, le-a întors de pe o parte pe alta și acum e momentul să scăpăm de stratul de condimente. Cum facem asta? Cu un cuțit. Da? De asta de un spita cu unt, deci nu ascuțit. Dacă nu aveți așa ceva, faceți cu dosul unui cuțit. Vezi? Tot maclavaisul ăla, crema aia aromată, o răzuim. Nu spălăm. Noi nu spălăm mezelurile, că e fain să aibă un pic de condiment când merg la fum și nu se întâmplă absolut nimic cu acele condimente. De ce? Pentru că noi afumăm la rece, fumare până în 20 de grade. Nu facem flacără să ne pârlim, nu facem friptură. Facem mezel. Acum sunt și mezeluri, că și ungurii au, cum îi zice aia, Langold Kolbas. Langold Kolbas. Da, e cârnațul afumat la fum cald. Și cioboi sau? Ăla la rece, nu cioboi. Cioboi la rece. Da. Și în final ștergem
bucata de ceafă cu o lavetă. Și acum începe lupta cu umiditatea. Noi ce vrem? Să o zvântăm. Și o să vedeți că o să o legăm, fiecare piesă, ca să arate frumos, să poată sta la afumat, și o lăsăm la zvântat. Pentru că fumul nu prinde pe piese, uite ce culoare superbă, da, superbă. Fumul prinde mai bine pe piesele zvântate, nu pe alea umede. Și la fel facem cu toate cele 4 bucăți în total. Acum arătăm cum legăm bucățile de ceafă, sunt jumătăți, da? Că e ceafa ținută în vin. Diana, uite ce face, cu larghețe, măsoară cam de 5 ori lungimea cefei, dar vezi că e plus 10 cm față-spate. Aia e bucata de sfoară, teoretic, de care avem nevoie pentru fiecare piesă. Sfoară alimentară. De ce le legăm, Diana? Păi, în primul rând, să vedem cum să le atârnăm, că la noi nu se perforează așa că pui ca pe o zdreamță, carnea la afumat în cârlit. Nu. Trebuie să arate bine, să-și păstreze forma. Nu se leagă așa. În niciun caz, nu. Nu are niciun sens. Ai o prostie, bineînțeles. Se leagă ca pe vremuri la coletărie, la poștă. Acum punem așa de un lung și lăsăm acolo un pic capăt, da? Întoarcem. În niciun caz nu legăm așa spirală ca la... Așa, aia nu-i legat. Nu, pentru că nu... Noi încercăm aici să rezolvăm și problema de rezistență. Și o să vedeți. Se creează un neț, adică o plasă, care să preia greutatea mezelului, că aici deja e greutate, nu? E masă, ori accelerație gravitațională. Exact. Când atârnă. Și ca să nu stea așa într-un cârlig atârnată de capul ei ca o zdreamță, va fi susținută de această plasă. No, fă acum un ochi mai încet ca să vadă lumea. Da? Deci așa, ții cu degetul, da, mergem prin spate. Ne asigurăm să fie sub. Da, aia e spatele. Și acum prin ochi facem laț. Așa, și tensionăm, dar nu nebunește, că nu vrem să tăiem carnea cu sfoara. Ea trebuie totuși să stea în jurul ei, oricum ea se va mai strânge, o să vedeți că se zvântă și se mai usucă și la fum și după aia în cămară și scade și o să-i rămână largă plasa asta. Acum, ca și idee, eu știu că au început să apară, noi aveam din Ungaria, dar acum se găsesc și la noi și de pe internet, plase, Diana, nu? Da. Ciorap. Din ăla. Ăla acoperă mai mult, nu circulă așa bine aerul, na. Puteți folosi dacă nu vă descurcați cu legatul. V-am arătat și eu asta și pe blog. Am legat fripturi, așa rulade. Deci nu e o chestie de mare filozofie. Un pic de manualitate și uite ce frumos. Pasul egal. Na, așa arată mezelurile în ardeal, în banat. Totul ordonat, frumos. Și aici în capăt legăm și vezi ce bine că avem un exces de sfoară. Acolo ne facem ansa, ochiul, după aia o să facem acum leagă Diana și cu ăla îl atârnăm la fum. Iar dacă mergem la afumătorie publică, la afumătoarea de cartier, atunci punem și eticheta acolo. No. Asta e viitoarea ceafă afumată ținută în vin roșu. Fai cum miroase! Mergem la zvântat 24 de ore și de-abia peste încă o zi vom merge cu cefele la afumat. Cât le ținem? 3 zile, 4? Câteva zile, depinde. Dacă e un fum, 2 fumuri, vorbim strict de fum rece până în 20 de grade. O să vi-l arătăm când ieșim cu ele de la afumat. Uite aici cum stau cărnurile. Ăsta mai au de stat niște zile. Uite Kaiserul. Uite aici. Cefele, cotletele, mușchiuleții legați 2 câte 2. Astea au de stat încă la fum. Cel puțin 4 fumuri le dau în Diana, să ciolonele lui Diana. Uite aici cotletele mari. O minunăție. Așa. De aici ce frumusețe. Superbe. Vine o tură de cărneturi. Uite ce faine sunt. Cu Kaiser, cu tot. Și alea cu vin. După. Și ultima ștangă de cărneturi. În spate scârnații, salamurile și cărnuri.
Acum o să vedea fum rece, fumă iară, aerisire și tot așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ștânge aici. Stai să imediat vine fumul rece peste ele. Și o să vă arăt cum o fi la final. Aici afară se face focul, care se va transforma, bineînțeles, în jar din surcele. Și așteptăm. Și când o fi jar, de-abia atunci se mută în soba aia de unde pornește burlanul, de unde se va răci fumul și va ajunge în afumătoare. Și acum vine jar, da? Vedeți că e jar. Și se bagă în sobă. Aia ce e acolo, rumegușul? Ce ai pus? Da. Și acum se închide și la ce să mocnească încet. Să facă fum gros, care se va răci până ajunge la afumătoare. Aha, că deja vine fumul. Oh, ce fain! Te vezi de acolo din spate? Pe gaura aia de jos vine. Excelent! Uite ce fum! Încet, rece, mocnit. No, dragilor mezeluri, ne vom vedea în alte zile. Am adus de la afumat ieri ceafa de porc marinată cu vin roșu și usturoi. V-am zis că n-am făcut pentru mai multe familii, așa că din 4 bucăți am rămas cu 2, că le-am lăsat și lor. Trebuie neapărat 24 de ore să stea la aerisit după fum, da, vorbim de fum rece, vă las link în descriere cum se face afumarea la rece. Și după aia se păstrează tot așa, la maturat, la uscat, în cămară, de-aia am legat-o. Ea poate fi mâncată și acum, după măcar 24 de ore de aerisire după fum. Și o să vă arăt, aici o să o desfac la un capăt, ca să o pot lega după aia, că eu mi-o las să se mai zvânte, cam cum se prezintă. Asta trebuie tăiat în felii subțiri, pe care nu le prea putem obține acum, că încă nu e uscată cum trebuie, așa că o să tai chiar numai puțin de tot din ea. De asta va fi mult mai fermă și mai... O să aibă textură ca și prosciutto, da? Când se va usca perfect. Da? Uite aici feliile, ce faine sunt. Și bineînțeles că pe măsură ce mergem spre centru, apare zona rozalie. Aici, ăsta e un capăt aici. Vă las link cu rețeta de pe site, aia scrisă, că acolo am tăiat-o mult mai târziu, după vreo 2 luni, să vedeți cum arată. Uite cât e de faină și cât e de fragedă. Asta se poate mesteca, pentru că o sta suficiente zile la marinat. Acum uite așa cum îi leg aici capătul și o să o pun înapoi în cămară răcoroasă și o las la zvântat cât îmi convine mie. O să o simt la textură, cât de tare vreau, după aia, ca să nu mi se usuce excesiv, o pot porționa și o pun în congelator. Dragilor, ați văzut cum se prepară un mezel crud uscat afumat, deci ăsta nu se fierbe, ăsta așa se consumă. Poate fi și acum mâncat, v-am arătat, e mult mai moale deocamdată, dar va deveni mai ferm și poate fi feliat mai frumos peste 2 săptămâni, 3, o lună, 2. Totul e să-l țineți în cămară rece, ne mai vorbim că să se fac iarna, da? Deci nu facem vara mezelurile crud uscate afumate. Încearcă și tu rețeta. Milioane de cititori au testat-o deja, e publicată pe blog din 2014-2015. Dă un like, un share, povestește despre savori urbane și prietenilor tăi și să ne vedem cu bine la următoarea rețetă.